Asta nu știam de chestia asta. O a doua Elena. În fine, Tili a fost foarte simpatică, trebuie să recunoaștem. Da. Să spunem că numai Arsenie și-a pus pălăria, noi încă suntem cu ele scoase. Am avut și noi șepci pe cap, dar în fața lui Cristi Chivu le-am pus la pământ. Ce ziceți de topul ăsta? E corect? Ați avut așa... Mie mi se pare că topul ăsta e un cadou pentru toți, pentru toți burlacii, știi? Și cel mai mare cadou l-a primit Țiriac, la vârsta lui, așa, un cadou așa. Așa, foarte bine. Asta îmi place. E bun topul. Aveți ceva mirări, surprize? De exemplu, eu am aflat pentru prima oară citind acest top că pe Pepe îl cheamă Ionuț Pașcu. Nu scăpa informația. Nu? Nu știi? Da, nu știam. Da, eu știam. Eu am fost în școala generală cu el. Ai fost coleg de școală cu Pepe? Da. Spunem, tot așa avea părul și atunci lung? Exact la fel. Neschimbat. Pe cuvânt? Pe bună. Și capul, tot. Mai că avea cercel în ureche. Acum nu știu dacă mai are. Nu dau seama. N-am observat. Era cântăresc de atunci? Nu, cred că n-am prins. De obicei nu prindeam sărbările de sfârșit de an. Dar așa, în clasă el? Nu-mi dau seama. Era oricum. Ieșea în relief. Era în regulă. Îl iubeau fetele? Da, de atunci. Era atracție? Da. Se presimțea că o să aibă un viitor mare. Da. Arsenie, eu mă așteptam să te văd pe tine pe locul 2. Dar n-am înțeles nici eu de ce nu am fost pe locul 2. N-ai înțeles, nu? E o enigmă pentru mine, da? Pe ce loc ești tu? 27. Pe 27. Cine te-au luat dintre concurenții tăi direcți? Mă refer din aria ta de preocupări, să zic așa. Pepe. Păi primul care te-a luat, văd aici, e pe locul 2, Marius Moga. Marius Moga. Marius Moga nici măcar nu este atât de în față precum ești tu. Nu știu, cred că place. Dacă place. Ce place la Marius Moga? Nu știu, am înțeles părul. Părul? Părul, așa are omul părul creț acum. Da. Nu, cred că place, e enigmă, după cum am înțeles. Băiat enigmă și nu prea s-a auzit de relațiile lui și de alea. Fetele îl simt. Tu ce zici, Alex? Nu, după părerea mea nu, din cauza asta. Și totuși să știi că este destul de... Adică nu neapărat... E băgat în față într-un fel sau în altul. Și tocmai chestia asta, că e enigmatic și asta îl scoate în relief. Și îi scoate aura asta, știi, de... Nu, e ok, dar oricum și e compozitor și e în regulă. Să ia niște fete dintr-un punct. Nu, și e în regulă, e tânăr în primul rând și e un băiat, după părerea mea, care își merită locul ăsta. Deci explicații există. Te-a luat și Pepe. Pepe surprinzător te-a luat, că Pepe deja e luat. Sau în fine, e aproape luat. Da. Pe ce speranțe mai are o fată la Pepe? Cine o dă la o parte pe Cherida de acolo? Nu știu, nu. Acum depinde de el, dacă... Nu cred că depinde de el. Ba, nu, ok. Da. Oamenii de afaceri, uite, ca să ajung în zona ta, Alex. Așa. Bă, surprinzător sunt ceva oameni de afaceri aici. Păi Vă că te-a luat domnul Țiriac și aici... Nu, e normal. Are 50 de ani în fața mea. De experiență. De experiență, normal. Așa, că și despre asta este vorba. Am văzut că tot înaintea ta, dintre oamenii de afaceri, e și domnul Radu Mazăre. Păi este și primar. Stai așa. Să facem o diferență. Este și om politic și primar și tot. Și afacerist, de toate. Și după aia, iată, pe poziția 29 te găsim pe tine. Da. Te așteptai aici? Nu, nu mă așteptam, sincer. Pentru că eu nu sunt o persoană destul de publică, știi? Adică să apar tot timpul. Deci chiar nu mă așteptam. Dacă te uiți în primii 30, sunt, cred că, printre puțini care apar foarte rar la televizor. Nu? Și care e explicația? Nu-mi dau seama, de unde să știu. Ce zici, Arsenie, de locul 15, Bănel Nicolinio? Dar nu-l cunosc. Nu pot să cred. Prima dată aud. Scuză-mă, eu i-am citit numele în spaniolă. No. Bănel Nicoliță. Tot nu cunosc. Nu i-am văzut poza, acum i-am văzut. Acum o vezi prima oară. E un fotbalist. Se poartă. Spune-i tu, Alex. E un fotbalist la Steaua. E ok, e în regulă. E nou val. Uite, fotbaliștii stau destul de bine în topul ăsta. În primul rând că ei conduc, da? E normal, e logic. De ce? În primul și în primul rând pentru că fiind sportivi arată bine, nu? Așa. În al doilea rând pentru că se plătesc foarte bine fotbaliștii, nu au bani. Da? Așa, și în al treilea rând nu mai știu. În al treilea rând nu cred. Nu cred că mai există. În al treilea rând. Mai contează. Nu mai contează, exact. Da, nu mai are nicio importanță. Astea două sunt. Dacă ați fi fost voi juriu în locul fetelor? Aș fi făcut un top al femeilor. Și mai ales în România, că sunt o groază de femei. Că bine zici. Nu? Să închidem această revistă și să terminăm într-un ton vesel. Cine crezi că ar fi cea mai atrăgătoare femeie necăsătorită în momentul ăsta din România, după părerea ta?
Andreea Raicu, ca stil, e ok. Da? Și ca frumusețe nu-mi dau seama. El a zis bine de Andreea Raicu, dar eu aș pune pe primul loc împreună cu Nicoleta Luceam, eu așa îmi place și Nicoleta. Și le-aș pune amândouă pe primul loc, știi, dar împreună, știi? Cumva. Deci nu, pe Nicoleta Luciu poate ca sex appeal, știi, ca sexy, ca femeie sexy, dar nu neapărat ca stil, știi? Adică are un stil... Eu aș face din două una, știi? Da. Stil și le-aș pune pe locul. Corect. Există posibilitatea. Femeile întotdeauna vor să se bazeze și să aibă încredere în cineva. Știi? Un spate de asta bun, un umăr mare, așa, știi? Așa. Uite, asta cred că vor cel mai mult femeie. Și iubire, despre asta scriu și eu versuri, știi? Au un spate. Dan Bordeanu are un spate. Are un spate mare de tot. Cam asta cred eu.